Bravo copii, ne-a plăcut fuga. Premiul întâi l-a luat o fetiță și când am văzut rolul acela, mi-am amintit de un caz extraordinar. Tu ai frați, măi Gabi? Tu ai? Da. Cât? Unu. Ei, sunteți doi în familie. Dacă aș întreba pe altcineva, spune, noi suntem șapte. Ce ai zice tu, măi Filipe, dacă ar fi 19 frați? Ar fi extraordinar. Ei bine, într-o familie de oameni amărâți, săraci, negri, din sudul Statelor Unite, într-un stat numit Alabama, dacă ți-auzi de el, s-a născut o fetiță al 19-lea copil. Îți dai seama, erau frați cel puțin de 20-22 de ani și se născuse un bebeluș. Numai că fetița asta, căreia mama i-a pus numele Wilma pe limba lor, Wilma Rudolph, fetița asta s-a născut prematur. Spune că când au pus-o pe cântar, s-a născut nu la timp, ci mai devreme, prematur, cântărea abia 2 kg și doctorul a spus, bă, femeie, mai ai acasă copii, mai am 18. Să știi că ăsta moare, nu o să mai stea mult. Da, ai destui, nu-ți fă griji, nu plânge. Femeia săraca a luat copilul acasă, copilul nu putea mânca nimic, îi dădeau ce găseau. Era tot bolnăvicioasă și a spus, Doamne Dumnezeule, Tu mi l-ai dat, ai Tu grijă de copilul ăsta. Wilma, fetița, din prima lună de viață, a dus-o numai în boli și a avut toate bolile copilăriei, de la scarlatină, pojar, vărsa de vânt, variolă, drăguța de ea, toate bolile au lovit-o și n-a ocolit-o nici una. Și știi ce s-a întâmplat? La 3 ani de zile, după toate necazurile, a avut o febră mare și după febră mare, mama a descoperit că nu-și mai poate mișca piciorul stâng. Wilma Rudolph era bolnavă de paralizie infantilă sau poliomielită, după numele savant al bolii. Asta însemna că de acum încolo, clar, Wilma Rudolph, dacă urma să trăiască, n-avea să umble niciodată. Șchioapă pe veci. În fiecare seară, când o culca, mămica îngenunchea lângă pat, era o femeie spălătoreasă, spăla pe la casele oamenilor. Tatălui Wilma era un acar de cale ferată, oameni săraci, abia aveau ce să mănânce. Și mama lui Wilma era credincioasă și în fiecare seară, după ce culca fetița, se punea genunchi lângă patul ei, plângea și spunea, Doamne, eu cred în Tine. Tu n-ai făcut-o pe Wilma ca să fie o oloagă, o șchioapă, o neputincioasă. Tu ai făcut-o să fie un copil de care tu să te bucuri și oamenii să vadă în copilul ăsta un semn al tău. Doamne, întinde mâna ta, fă-o bine, fă-o bine. Și mama plângea. La 4 ani de zile, Wilma umbla în mâini, că nu putea umbla. Piciorul ei era paralizat. Și sigur, la 4 ani, când ceilalți copii bat mingea în curte, când aleargă, ea să meargă în mâini ca un cățeluș, nu se poate. Și atunci s-au hotărât frații ei să-i facă niște cârje. Cârje din fier. Și fetița a început să meargă de-a șchioapa, piciorul stâng, moale, atârnând neputincios. Și mergea. A venit 6 ani, fetița în cârje se mai mișca, dar ca să mergi la școală la 7 ani, când toți copiii să se uite la tine și să strige, șchioapa, șchioapa, păi este groaznic, păi nu-ți mai vine să mergi niciodată la școală, îți vine să-ți iei câmpii. Frații s-au gândit, hai să facem ceva pentru sora noastră mai mică, hai să-i punem
o balustradă de acasă, de-a lungul gardului și până la școală, în așa fel încât fetița să nu meargă la școală cu cârjele. Și fetița a început, în loc să mai aibă cârje, să se sprijine în balustrada aceea. Ei, copiii n-au iertat-o și au bătut joc de ea. În prima seară de școală, Vilma a spus: mamă, nu mă mai duc la școală, nu mai vreau să râdă copiii de mine. Și mama a luat-o, a mângâiat-o și a spus: fata mami, tu o să faci mult în viață. Tu nu o să fii un nenorocit, nu o să fii un om de nimic, un olog. Trebuie să facem exerciții, trebuie să punem piciorul la punct. Cum, mamă, că-i mort? Lasă pe mama și pe tata, Domnul, că Dumnezeu spune toate lucrurile sunt cu putință celui care crede. Spune asta? Da, unde? În Evanghelia după Marcu. Și fetița a căutat acolo în Evanghelie la capitolul 9, dacă nu mă înșel, când Mântuitorul nostru Iisus Hristos spunea toate lucrurile sunt cu putință celui care crede. Și fetița a început să creadă. Mama, uitasem să vă spun că de pe la 4 ani, când a început să meargă în cârje, o lua cu autobuzul cale de 80 de kilometri dus și 80 de kilometri întors, de 2 ori pe săptămână, ca să-i facă masaj, să-i facă hidroterapie, să-i facă tot felul de proceduri ca să meargă bine. Ei, copii, când Wilma Rudolph ajunsese să aibă 8 ani, ea făcea exerciții, făcea masaj. Frații ei, la 8 ani, i-au făcut un coș de basket în curte și au spus: uite, Vilma, ți-am luat o minge, tu aruncă mingea la coș. Și Vilma a început să facă exerciții de aruncat la coș și știi că atunci când arunci la coș, te împingi în picioare, zvâcnești în sus. Și piciorușul acesta parcă a început să se miște. Da, se mișca ca un picior șchiop, slab. La 11 ani, fetița reușise să arunce atât de bine cu mingea, încât chiar de la distanță nimerea coșul. Exercițiu. Vezi ce înseamnă să stăruiești, să exersezi și să crezi că piciorul se va face bine. La 14 ani, a intrat într-o clasă superioară, la o școală care avea o echipă de basket. Și când în pauză a aruncat de câteva ori mingea de la distanță și a băgat coș, copiii au spus: domn profesor, hai să o băgăm și pe Vilma în echipa de basket. Vilma era cea șchioapă, cu piciorul care nu mergea bine. Dar când îi dădeai mingea, tac, o aruncat la coș. Și cum țopăia printre copii, copiii i-au scos numele, porecla de Țânțaru. Că era mică, picioarele subțiri, hai Țânțaru, hai Țânțaru! Și fetița bătea și pac, arunca coș! Odată a fost un meci între clase și ea a dat cele mai multe goluri, cele mai multe coșuri. Toți au sărit pe ea, o pupau și simțea drăguța că uite, credința și exercițiul, credința că Dumnezeu te ajută și mișcarea, exercițiul te va ajuta până la urmă să fii om întreg, om normal. La 16 ani, Vilma era în echipa de basket a liceului și făcuse progrese bunicele. Știa nu doar să zvâcnească, știa chiar să alerge puțin și parcă de departe nu se vedea care avea ceva cu piciorul, dar avea un lucru. Când sprinta iute. Nu putea mult, dar sprinta, adică fugea pe termen scurt foarte bine. Și odată se jucau, făceau antrenament și un antrenor vestit, un antrenor de atletism, stătea și se uita pe gard. Hei, măi, fata, ia uite-te la ea, era negresă, v-am spus, copil de negru. Ia uite-te la ea, cum țâșnește. Ia! Să vedem. A vorbit cu profesorul lor de sport și ne cheamă în fata aia încoace.
și fetița vine, nu se vedea cășcă. Mergea binișor. Ascultă, fată, cum te cheamă? Mă cheamă Wilma Rudolph. Da, zice? Să știi că îmi place de tine, te-am urmărit o oră. Alergi pe sprint foarte bine. Eu sunt Ed Temple. Ed Temple era un nume care circula pe atunci în America, era un mare antrenor, Ed Temple. Iose Temple. Și dacă vrei, te fac sportiv de performanță. Dacă s-ar fi putut vedea, Wilma s-ar fi putut vedea că a roșit. Ea, șchioapă, sportivă de performanță. Și atunci Wilma îl întreabă pe antrenor, credeți că aș putea? Și în mintea ei, răspunsul mamei, orice lucru se poate dacă crezi. Celui ce crede, orice lucru e cu putință. Și antrenorul spune, vino la mine, hai, facem probe. Te voi pune să transpiri, dar o să reușești. Și acum vă spun bomba. În 1960, la Roma se țineau Jocurile Olimpice. Jocurile Olimpice sunt culmea întrecerii sportive și dacă cineva ia un premiu sportiv la Jocurile Olimpice, ăla este amintit în istoria sportului. În echipa de sprint, 100 de metri, din partea Statelor Unite, concura o tânără negresă pe nume Wilma Rudolph. Avea 20 de ani. S-au liniat la punctul de plecare pe locuri. Vă amintiți cum ne-am jucat noi? Fiți gata! Și când a fost start, Wilma cad din arc. O săgeată pornit din arc. A luat-o la fugă. Nu vă vine să credeți. A fost prima. A bătut record mondial. Wilma! Wilma! Strigau stadioanele. La 200 de metri, medalia de aur. La 4x100, adică la 400 de metri în echipă, la ștafetă, Wilma a adus ștafeta pe podium, premiul întâi, medalia de aur. Wilma Rudolph a fost prima femeie din istoria Americii care a luat 3 medalii de aur la Jocurile Olimpice. În anul acela, în 1960, Wilma Rudolph a fost declarată de Associated Press, este o firmă de publicitate mare, o companie mare de publicitate, de știri, ca fiind sportiva, atleta anului 1960. Și Wilma Rudolph, la 22 de ani, în 62, a spus stop. Scopul meu în viață nu este să iau medalii de aur, ca și mai putea. Și scopul meu în viață este să îi ajut pe copiii handicapați, copiii nenorociți, care au avut un început greu, care au avut o boală, care nu știu să vorbească sau n-au părinți care să-i poată educa. Vreau ca acești copii să treacă și ei de barieră, să atingă performanța, să fie primii. Și a fondat un centru, Fundația Wilma Rudolph, în care toți copiii defavorizați să aibă o șansă. Și Wilma Rudolph, un copil care trebuia să umble în cârge toată viața, un handicapat și un nenorocit, nu numai că a biruit, nu numai că și-a depășit infirmitatea, prin credință și prin muncă, prin transpirație, dar a reușit și pe alții să-i facă să creadă ce spunea Bunul nostru Mântuitor Iisus Hristos în Sfânta Evanghelie după Marcu, capitolul 9. Orice lucru este cu putință celui care crede. Crezi tu lucrul acesta, Filip? Da. Și tu, Gabi? Da. Și voi toți? Și voi. Orice lucru este cu putință celui care, ziceți, care, a? Crede! Sigur că da! Îmi pare bine! Și data viitoare ne întâlnim și să-mi spuneți performanțe noi. Ne întâlnim mâine la următoarea poveste.